Bună ziua, urmează meciul cu Craiova, un nou duel cu o miză mare. Încărcătura este cu atât mai mare cu cât Craiova și-ar putea juca ultima șansă în lupta pentru titlu? Da, bună ziua, un meci cu încărcătură mare pentru ambele echipe, pentru că suntem două echipe angrenate într-o luptă acerbă pentru titlu, cu obiectiv titlu. Bineînțeles că cu FCSB în fruntea clasamentului în acest moment, deci miza este foarte mare, e o presiune mare. Trebuie să o acceptăm, să încercăm să o gestionăm așa cum trebuie și să o valorificăm în favoarea noastră. Când am venit în decembrie, etapă program și mai puțin de 9 jocuri pentru CFR împotriva Craiovei și a FCSB-ului. Foarte mult, foarte greu. 4 de campionat, câte 4 de campionat regulat cu fiecare dintre ele, plus Supercupa. Greu, dar asta este. Mergem înainte, dacă este un lucru care în continuare îmi dă bătăi de cap, este timpul foarte scurt, pentru că ieri ne-am întors de la Sfântul Gheorghe și am avut un drum lung de 5 ore, astăzi un antrenament, mâine joc. E foarte, foarte greu, dar trebuie să găsim mijloacele necesare să ne recuperăm și să propunem un joc cu o intensitate bună, pentru că fără asta va fi foarte greu ca să producem rezultatul pe care l-așteptăm. În sezonul regulat, ambele meciuri s-au terminat la egalitate. Ar mulțumi CFR-ul în acest moment un singur punct? Nu, cu toate că ne respectăm adversarul deosebit de mult și considerăm că e un adversar valoros, competitiv, cu mulți jucători cu calitate, cu condiții foarte bune, o echipă care și sezonul trecut a avut șanse la titlu până în ultimul, în ultimul joc. Cu toate astea nu putem să ne mulțumim pentru că jucăm acasă și avem nevoie de cele 3 puncte ca să păstrăm aproape de locul 1. Suntem conștienți că este un joc deschis oricărui rezultat. Asta este realitatea. Vedeți că și jocurile din campionatul regulat au fost extrem de echilibrate. Ne-am blocat unii pe ceilalți. Au fost două rezultate albe. Vedem, acum trebuie să păstrăm poarta închisă, dacă se poate, și să găsim eficiența necesară în fața porții, pentru că de asta avem nevoie ca să mai ducem 3 puncte la clasament și să continuăm forma sportivă din nou foarte bună. Proaspăt anunțat pentru Euro, Ovidiu Hațegan va fi la centru. Cum comentați această numire, mai ales că tot el a fost la centru și în precedenta partidă? Nu vreau să comentez foarte mult, e un arbitru extrem de valoros, o care respect, o brigadă foarte valoroasă. Dacă m-aș apuca să comentez despre ultimul joc de la Craiova, probabil că s-ar interpreta că pun presiune. Au fost niște lucruri clare în defavoarea noastră, nu o să mai intru în detalii, inclusiv acel, nu știu, gol anulat, care probabil nici paparații nu-l vedeau cu zoom-ul necesar. A fost greu de digerat, dar eu sunt sigur că a fost doar o seară probabil mai puțin inspirată și nu-mi doresc decât să prindă o seară foarte bună și dânsul și brigada dânsului, mai ales că sunt arbitri extrem de apreciați și la nivel european și mă bucur că au fost cooptați pentru acest turneu final, o seară în care să nu favorizeze nicio echipă, sigur, sunt sigur că asta își dorește și dânsii, dar prin, nu știu, anumite decizii mai puțin inspirate. Să câștige cine va fi mai bun, asta este ceea ce îmi doresc. Vreau să văd că murim de gât cu CFR și FCSB, a spus patronul universității. Vă așteptați la un joc fizic de care pe care? Vedeți că toate jocurile sunt destul de intense, cu multe dueluri duse la limita regulamentului, unele și peste limita regulamentului. Asta este play-off, toate echipele își doresc. Cu siguranță că va fi un joc cu intensitate și cu adversitate la cote ridicate. Până la urmă, noi cred că fotbalul românesc are nevoie de așa ceva. Probabil că dacă aveam mai mult timp la dispoziție ambele echipe și am fi avut un ciclu săptămânal întreg, altfel am fi pregătit acest joc și șanse și mai mari ca să vedem un joc cu calitate. Dar ne adaptăm în ceea ce înseamnă declarațiile patronului Craiovei, e normal. Un om care investește foarte mult, își dorește, vrea performanță și are așteptări de la echipa pe care o susține. Ați urmărit partida de aseară Clincen FCSB? Vreți să cunoașteți programul în timpul liber? Hai să vorbim despre jocul de mâine și aș ruga să treceți următoarea întrebare. Vă întrebam, pornind de la zvonul apărut în presă despre Ovidiu Hoban, care a dus inclusiv la amenințări. Olimpiu Muruțan a jucat aseară 75 de minute.
contextul ăsta mă întrebați. În primul rând am văzut o dramă în spațiu public în ultima perioadă, mai că am speriat că s-a întâmplat ceva cu adevărat. Mă așteptam, nu știu, să-l văd imobilizat pe Moruțan la cât s-a scris. Dacă a fost pe teren și nu pe la, nu știu, băile Felix la recuperare, înseamnă că nu a pățit nimic. Și ce s-a întâmplat au fost niște exagerări și deja otente. Văd răutate la adresa CFR-ului și aș cere mai mult respect pentru CFR și pentru jucătorii de la CFR, pentru munca pe care o facem. În primul rând, m-am simțit jignit de acele afirmații, încă eu aș pune jucătorii să lovească, n-am făcut asta niciodată și nici nu o să o fac. Doresc intensitate, îmi doresc agresivitate, nu în detrimentul sănătății unor jucători, mai ales că sunt foarte mulți jucători tineri și talentați la FCSB și au respectul nostru, dar nu cred că vârsta contează. Și la fel m-am simțit jignit pentru că mi-au fost atacați jucători care, eu mi-aduc aminte că au făcut performanță atât interne cât și externă pentru România, au făcut cinste și nu cred că avem, nu știu, criminali în serie aici care au făcut probleme în trecut ca să putem să ne legăm de evenimente din trecut și să facem paralel. S-a dovedit că n-a fost nimic grav și, din nou, exagerare dusă la extrem. Probabil că, dacă tot sunt liste făcute cu arbitri refuzați, un arbitru de basket ar fi mai potrivit ca să nu mai ne zgâriem între noi. Vreau să vă întreb și de Superliga Europei, care, iată, a durat 2 zile. Ce părere aveți despre retragerea marilor forțe ale Europei? Mă bucur. Era ceva care cred că ar fi făcut mult rău fotbal. Dar e un lux pentru mine acum să mă gândesc la astfel de subiecte și focusul rămâne 100% pentru jocul extrem de greu pe care îl avem mâine.